București, bună dimineața Rotunda, bună dimineața Buhonca, bună dimineața Buienești. Ne-am trezit, suntem aici. Așa am fost salutați la lansarea partidului la București. Bună dimineața, suntem aici pentru că ne-am trezit. Și pentru că nu vreau să vă povestesc ceea ce am de spus doar stând aici singur în fața dumneavoastră, și pentru că vreau să vă arăt că sunt aici alături de o echipă cu care vrem să schimbăm lucrurile, aș vrea să invit pe fiecare dintre colegii mei aici lângă mine. Și îi voi nominaliza. Este vorba în primul rând, și mă bucur că am gândit așa, într-un final, această prezentare. În primul rând vreau să vă povestesc despre, sau să-l prezint pe Iulian Bulai. Deși nu este aici, cu noi, el este cel care a dus această sămânță de pact la Tămășeni, și la Judeni, și la Doljești, și peste tot. Și chiar și în Neamț, așa cum completează Andrei. Este un tânăr și n-aș vrea să spun prea multe, pentru că cu cât mă voi rezuma la cuvinte, cu atât voi fi mai puțin explicit în ceea ce privește marea lui experiență și multele lui preocupări. Vă spun doar că a studiat la Oslo, la Siena, la Berlin, la Lisabona, iar acum lucrează în diplomația Uniunii Europene, mai precis în ambasada Uniunii Europene din Capul Verde, Africa. El este Iulian Bulai. Vi-l prezint și pe Justin Roca, care tocmai a vorbit mai devreme. Vino aici, te rog. Are 26 de ani, este căsătorit, a studiat dreptul și a făcut un master în administrație publică, așa cum v-a spus. Mulțumim, Justin, că ești aici. Cornel Dumea este un tânăr de 27 de ani și el căsătorit. A studiat și el dreptul, iar acum profesează ca avocat în baroul Neamț. Dumea Emilian, 24 de ani, a studiat în Italia, este tehnician dentar, iar acum urmează cursurile Facultății de Medicină Dentară la Iași. Francisc Vătămânelu are 35 de ani, s-a întors de curând în țară și este foarte nemulțumit de ceea ce a găsit aici. S-a pus pe studiu, dorind să devină expert în atragerea de fonduri europene. A terminat și el la Iași Facultatea de Psihologie. Cântaciu Emanuel are 30 de ani, este inginer, de 3 ani lucrează la ArcelorMittal la Roma. Robert Mihăieș are 34 de ani, a absolvit Facultatea de Administrație Publică și momentan lucrează la Termoplastă Roman. Lucian Bulai are 24 de ani, este student în ultimul an la Facultatea de Mecanică și proaspăt angajat. Antili Marius are 34 de ani, lucrează în domeniul construcțiilor, domeniu în care își dorește să pornească o afacere proprie. Cătălin Dancă este aici. Are 24 de ani, este student în ultimul an la Facultatea de Construcții și Instalații din Iași.
Alături de noi este și Antil Iosif, care are 28 de ani, a terminat liceul Roman Vodă, momentan lucrează în construcții, dar își dorește să aibă propriul său atelier de desen. Aveți în față oamenii care vor candida pentru Consiliul Local Tămășeni.